Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm un joc nou. Am mai lucrat puțin la el, puțin mai mult. Da? Este vorba de un naufragiat în care se duce într-o călătorie, dar din păcate vaporul lui se pocnește de ceva și se scufundă și el ajunge pe o plută în care eu am făcut-o mai mare, am avansat mai pe scurt și îți dau diferite chestii să faci aici, mâncare și apă. Când sunt verzi, atunci sunt gata. Stați puțin să mut camera. Uitați-vă în colț acolo arată apa și mâncarea cât trebuie să am. Dacă o am la 0, îmi ia din viață. Și pe barca aceasta o să ne atace rechin. Pot să mă duc și pe alte insule ca să fac rost de hrană, lemn și toate cele ce se găsește mai greu. Și pe insulele acele, cum ar fi, sunt porci, lupi, urși, tot felul de animale, dar nu prietenoase. Aici jos mi-arată că se apropie să rămân fără hrană și trebuie să mă alimentez. Dar mai întâi trebuie să facem frânghii. Astea ne trebuie foarte mult. Și ăsta să facem cărămizi. Aici sunt stâlpii de suspensie, adică scările. Așa n-am putut să pun deasupra pentru că nu m-a lăsat. Aici sunt cufărele unde țin eu lucrurile pentru a mă ajuta. Aici sunt tot felul de lucruri care poți să le produci ușor, dar îți trebuie materiale și am prea full și nu pot să iau nimic. Deci, vedem aici, luăm, mai facem, ne trebuie lemn. Lemn, ăsta e cufărul cu lemn. Și luăm lemn. Mergem la cofere, nu aici, aici, nu, aici, parcă văzui, da? Nu, am 5, parcă aici, da, exact, și nu aici și gata, aici, stați puțin, noi am luat, dar nu am făcut la loc. Ne trebuie aceasta. Asta e aur, dacă nu mă înșel. Uitați acolo că ne atacă rechinul. Noi trebuie să coborâm jos și să mergem la el repede, să nu ne ferme barca și să dăm în el. Uitați, îi dăm 31 de meci și viața lui e sus acolo. Dar dacă scot arcul și trag numai în el, o să vadă că o să ne mai atace. Când o să scot arcul sau alte chestii la el să-l omor, o să ne dea carne. Carnea o pun jos la fript și o mănânc. Survival, mai pe scurt, să supraviețuiești. Aici nu pot să fac nimic pentru că nu am materiale. Aici pot, dar trebuie ăsta reparat și n-am ce îmi trebuie ca să repar și o să mai aștept. Așa. Mergem ca să mâncăm, că nu mai avem mult și ni se duce mâncarea. Uitați, această carne e carnea de la rechin. Cu cât e mai mare animalul, cu atât îți dă mai multă hrană din carnea aceea.
și la alte animale îți dă și o cantitate mai mică de apă. Să pun repede ceva aici că o să mor. Așa, aici. Uitați, am 0, să-mi dau camera mai în față. Și uitați-vă la viață, la inimă. Uitați-vă că începe să scadă. Uitați-vă. Așa. Dau aici. Intru aici. Văd, dau pe carne și dau. Și uitați-vă, 75%. Dau la apă, le iau, pun alta. Să pun mereu alta pentru că dacă nu pun, când mai am nevoie, nu mai am. Am luat, am băgat 90, pun la loc. Aici să pun la loc. Ce am de fript și eu? Am ceva? N-am nimic? Nimic. Mi se pare că sus e mâncare, e cufărul cu mâncare. Dacă nu mă înșel, da. Îmi pun de ăștia, uite de ăștia. Asta e carne de porc. Preferata mea. Așa. Carnea. Uitați acolo că carnea friptă dă 75 hrană, 35 lichid și 35 sânge, adică viață. Punem, se facă și se pregătește. Aici e plasa unde prinde... pardon, am confundat-o. Mai pun lemn aici, bun, nu pot. Acolo e plasa unde cultivă lemn și aici e plasa de cultivă pește. Pește care nu e fript îmi dă 25, depinde și mărimea, îmi dă 25 hrană. Dacă îl frig îmi dă mai mult. Uitați acolo rechinul. Uitați-l. Și în acest videoclip o să mergem și cred că o să mergem și pe o insulă să vă arăt cum arată. Deci să facem un topor. Unde e toporul? Nu e aici. Aici nu e toporul. Nu e toporul. 1. Bă, de ce nu merge? Gata, știu de ce nu merge. Pentru că ghiozdanul meu e full. Și când e full, trebuie să mai pun aici. Deci ce pun aici? Ăsta. Aici pun ăsta. Și aici pun... Ce să pun și eu? Ăsta. Nu, că ăsta îmi trebuie. Și lemnul trebuie, pardon. Am uitat. Lemnul unde l-am pus? Aici. Și acum pot să-mi iau. V-am spus. Și să-mi iau așche, cred că am. Adică suliță. Să mă uit. Da, am. Arc, nu cred că mai am arc. Nu cred că mai am arc. Da, am de ăștia. Să-l iau. 1. Și... cam atâta. Să vă arăt și cum arată etajul meu, cum v-am arătat. Deci, hai să o luăm de la parter. Aici sunt cuferele și două, cum să le zic eu, hai să le zic cuptorul și masă. Deci cuptorul produce cărămizi, tot felul de cărămizi și cărbune. Masa aceasta produce, cum vedeți voi, pămătuf, frânghii și fier
Sus avem o masă în care produce lemn, nu orice lemn. Aici produce materiale pentru haine. Aici produce hârtii și aur și toate cele. Aici produce bandaje, suc energizant. Și aici produce gloanțe, disc de tăiat, praf. Cred că praf ori pentru pușcă, ori pentru grenăzi. Cred. Așa. Și da, hai să mergem. Unde să mergem? Hai aici, mai aproape. Așa. Da. Aici, uitați. Aici ne luăm lemn cu toporul. Ne scrie aici 3 bucăți de lemne. Așa. Uitați, malul, apa, le aduce pe mal și uitați-vă ce poate să ne dea. Dar deocamdată n-am loc și nu pot să le iau. Da. Aici minăm, uitați-vă. Uite. Uitați. Nu e mină, e numul. Da, și mină, dar nu poate să o bage în ghiozdan pentru că n-am loc, cum v-am zis. Ciuperci putem să ne luăm, să mâncăm. Raci putem să-i omorâm și să luăm de pe ei. Și racii ăștia nemernici de raci, sar și ăștia la bătaie. Aia e faza, cât de mici sunt așa de bățoși. Ia-te, dă mine. Ei, ce se întâmplă? Gata. Deci, fac un joc de glezne. Hopți, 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 mort. Și pe acesta, stați puțin să îmi pun o altă suliță mai proastă. Hai, deci dau, fug. Hopți, una. Mă duc în spate și mă dau în spate. Hopți. Hopți. Gata. Ca să nu poate să mă omoară și alte ce ne dă. Ăștia nu se pune, de obicei ne dă picior de-a lor. Uite-l. Piciorul, adică mâna. Mâna aceasta ne hrănește. Da. Și pot să mă urc și pe această platformă. Cred. Dacă nu am pronunțat bine. Și acolo e ceva, dar nu pot să ajung. Oare dacă fac, stai un pic, nu mergea, a? Stai puțin. Să fac o scară, dar nu-mi dă. Da. Asta ce e? Nu știu, în fine ce, o să ne dea un pistol. Dar nu cred că e cu gloanțe. Cred că acesta e cu gloanțe. Da. Și cam atâta. O mini-insulă. Ce se poate colecta după ea. În insulele cele mai depărtate sunt lupi. O să vă arăt acum. Deci, ok. Uitați-vă. Să zicem că dau pe asta. Uitați-vă. Raci și porci mistreți. Hai pe alta. Aici. Raci și urși. Vedeți? Sau putem să ne mai ducem pe alte bărci, adică unde mai sunt oameni. Hai să mergem la asta. Și să colectăm diverse lucruri de pe bărcile lor. Și să ne batem cu ei. Normal. Zice acolo că are 26 level. Mai mare decât mine. Eu nu pot să intru peste el în casă, pentru că dacă intru, iată, nu pot. Că trebuie să intru să deschid ușa, simplu. Dar nu pot.
Și așa, dau cu toporul. Și o să vină el la mine și o să încerc să fug. El o să vină. O să vină. A, dar cum dă, frate, mine? Deci, o să-mi iau ceva. O suliță, ceva. Că nu se poate. Ia. Ce faci, Nina? Topi în perete, a? A, uite mă, dă și el. Mă, cum dă el? Bă, what? What? Cum dă ăsta, mă, mine? Muri. Da. Dar nu este rău jocul ăsta. Și nu mă dă de la capăt. Te rog. Nu mă da de la capăt. Tot ce am muncit. Aleluia! Și cam așa a fost un nou episod cu bune și rele. Vă rog să bușiți butonul ăla de like și un subscribe. Și să spuneți dacă vă place jocul acesta și să continuăm cu el. Și sau cu alte jocuri să-mi recomandați voi. Pa!